Uite cum vom face. Punem borcanelul ăsta jos aici, da? Și în timp ce ei fac așa, eu bagi mânuța acolo, tragi un bilețel și îmi dai mie bilețelul, da? Și noi citim câștigătorul trotinetei, da? Vrei să fii tu? Recunoaște. Da, bine. Vedem cât de norocoasă ești. Deci, hai să vedem. Hai tare, tare, tare. Așa, așa, hai Maia. Deci, lume. Câștigătorul din acest weekend, acestei trotinete, este, ia să vedem, începe cu P, numele. Pârlea Claudiu. Prietene, vino încoace. Ai văzut? Bravo. Atunci îmi dai mie trotineta? Îmi dai mie trotineta? Deci, ce faci tu cu trotineta asta? Vreau să dau frățiorului meu. Am 5 ani. Bravo. Poftim. Hai facem o poză.